Toarnă-ti la bană. Morim cât e vloară, ci cărahin ei. Azi căpitaia seară, azi nu ne-a peri. Minduierle târsite de trupul împliguit, smițăna prescaptă, și nu mi-a sting de dip. Ghisele mele ci bana în hârnire le ved spinzurati. Închic într-ochi lunină, ochii ale scutiti de un cohmi vegli, un pul de noapte bate, un cantic de ale dadi. Pe divane alai trec mână de mână dorurile mele ca fete strifântână. Ved unul de leană cu sița și disfații și pe frântea îndugurită închică aparații. Doche de ficiorami, trupul lui de scurmă, toarnă-te la bană, inima ne sună. Mungele de soare n-intre pe feridă, fața ne-o dezniardă, scutidea ne-o avină. Ci vreve de bană, sabde de livadi, de punar anghili, joacă în cor cu fete, harau ale bani trupul nu rumbești, toarnă-te la bană, un anghel ungrești. Un livarații, ferida nu desclidi, miliaca vărăpeană și mi poartă dininte, și pe anarga mi depună într-un surinată vale și bubuchi de bană înflitursesc în cale. Hrios ti ved în șușură izvorlu, bea apă de mine, de bană stiliadorlu, sicăm și noi cât e vloară, așa va Dumnezeul, ma apa curăninte, o duce ninte rălu. Luai-mi apă de bană și lângoarea ne tuchei, mi turnai la bană și azi aperi. Morim cât e vloară, ma ce dulce este în ieri asti tornă poi la bană și înapoi stea cață vrere.